Salutare tuturor, aici este Bobo Spider și bine ați revenit la un nou video din Assassin's Creed 3 Wimbledon. Ultima oară când ne-am întâlnit, ei bine, în sfârșit am pornit și noi marea noastră revoluție și am reușit să ne apărăm oamenii. Iar acum vedem ce alte planuri mai avem noi acum, pentru că trebuie să domnim pe unul numit Pitcairn, dacă stau bine să mă gândesc, dacă stau bine să-mi aduc aminte, pentru că ce drept video pe care l-am filmat cu ceva zile în avans și am cam uitat puțin tot la firul narrativ pe care l-am avut până acum. Oh, nu voiam asta. Voiam să intru puțin să ne chemăm căluțul pentru a avea ceva mici ajutoare. Cum folosim? Asta așa? Aha! Nărăvaș mic ce ești! Te-am găsit! Super! Acum avem căluțul nou, să putem să nu mai pierdem timpul și am deblocat câteva costume pe care o să mergem să le luăm foarte, foarte curând. După ce facem misiunea asta, o să ne ducem puțin până în Boston sau la final de video sau ceva. Mergem puțin până în Boston și o să ne ocupăm de alea de costume. Oh, hai să atacăm convoiul ăsta, arată destul de blană. Hey, boys! Opa! Mamă, ăla atât de slab e, ofițerul ăla, mă jur. Nici maf. Și mai avem unul. Ceva boss. A, tu vei să-mi cânti la tobă până mă omori? Cred că cam asta era. Scuze, boss, te-ți iau aici ce ai tu frumos. Ia. Ha! Ce-ai intrat așa, ai ieșit, jap, ăla ce a avut nevoie și gata. Ia stai să dăm și băieții ăștia dacă au ceva. Și m-am uitat dacă am făcut rost de ceva bani în plus sau nu. Atât. Bun, hai să ne ducem aici. Din obișnuință să apăs triwing să dau pe mount, adică să mor pe cal, și acum fac tot la fel. Cred că din cauza că, na, știu că mă joc Assassin's Creed, dar mă gândesc că mă joc Odyssey sau ceva genul ăsta. Nu mai știu, parcă știu. Sau nu, de pe Odyssey tot așa, tot la fel te urcai de pe X. Înseamnă că mă gândeam la altă franciză, alt joc, alte chestii care făcea așa. Oh, suntem în aceeași tabără, panorama, calmează-te. Fără mine era praf tura trecută dacă... Israel Putin. Israel Putin? Ordinele mele? Oh. Sper că numele ăla reprezintă ceva pentru tine, Bod. Man. Follow me. Nice. Nu ce zice asta aici. It's not Bunker Hill. It's Breed. There's been some disagreement as to where we should encamp. Any news from Boston? The Tories aren't moving. And any time we try to press them, we lose a dozen men. I think Putnam and the others plan to assemble artillery on these hills. A good shelling might make the Red Coast rethink their strategy. And what of John Pitcairn? That bastard's the cagiest of the bunch. He's appeared time to time to taunt us or send regards by way of cannon fire. It's all right though. He'll have what's coming to him soon enough. Ah, asta mă ocup eu. Eu trebuie să-l nenorocim pe domnul Pitcairn ăsta, așa că vreau să-mi dai toate informațiile pe care le ai despre Pitcairn ăsta. Sincer, am și uitat cum ne ocupăm de Pitcairn. Se pare că moare pe câmpul de luptă. Gen pe aici sau ceva de genul ăsta. Nu mai știu exact care e treaba. Israel Putman. Sunt curios dacă e de altă naționalitate asta. Nu prea pare. Sau? LOL, Wilhelm Scream! Are armă ce-i drept. General Putnam. What? I'm looking for John Pitcairn. I was told you would be able to help me find him. He's tucked away inside that city with no reason to leave. As long as that ship continues its assault, we'll never flush him out. But if the ship was silenced? Well, then poor John might be forced to get off his arse and come forward. Okay, dăm 2 secunde. I shall fly this flag to signal my success. And I shall speak fondly of you at your funeral. Neh. Stagul Americii, băieți! Ok, ce trebuie să ne ocupăm de aia de acolo?
Oh, trebuie să nu iau damage. Ia it. Oh, oh, oh. Nu are camera mă scoate din sărită chestia asta, când se ridică camera așa dintr-o dată, like, wow. Oh, shit! Mamă, mere, sărac oraș, am zis că nu luăm damage, nu-i așa? Am zis, dar n-am rămas la partea cu, am zis, dar... trecut ceva până când să punem și în practică treaba asta. Aaa, sunt asalturi de pe o navă. Da, mă, că ai zis că e o navă, dar înțelegeam cum vin bombele, gen de sus sau ceva. Holy, sal, băie, scuză-mă puțin. Scuză-mă, știu că sunteți cam mulți aici și nu știți cu cine vă bateți, dar e ok. Ok, faceți loc, mersi frumos. What the f... De ce trag cu bulgări de zăpadă? Curios, nu-i așa? Ok, trebuie să asasinez grenadierul. Remain undetected while one on board the ship. Dar s-o crezi tu. Auzi la el, dar vine cu pretenții de-astea la mine să rămân de-asta undetected. Dar unde te crezi aici? Uite, undetected as fuck, man. Uite câte undetected sunt acum. Știi cum mă detectează toată planeta imediat când vin? Warning, restricted area. Știi, nu dau nici 2 bani pe treaba asta. Așa că să mă duc imediat. Sal, boys. Auzi la el, undetected. Ha! Cine mă crezi aici? Ce faci, mă, cu chestia aia? Au! Wait, stai un pic, pauză, pio. Așa, scuză-mă. Era în calea mea, băiatul ăla. How? Bă, dar gata, mă, și tu. Bă, dar vine, deci știi cum? E nașpa că ești în animație să-l dai până la o parte și vine Gigel celălalt și începe el să te atace în diverse moduri. Mai zic că partea cu undetected n-o s-o fac, though. Adică e mult prea... mult prea mult pentru asemenea chestie aici. Ușurel. Adică trebuie să stau, să pierd 5.000 de ani, să fac chestia aia. Ne. Stand back. Bă, sunt pe navă, calmează-te, o țărâșa. Sari, Connor! Jesus. Au, și e navă? Mă, să-l căutăm pe grenadierul ăsta. A, nu e un simplu grenadier sau ceva, știi? Stai așa. A, nu te poți prinde de orice. Am crezut că funia aia măcar merge sau ceva. A. Chestii. Nu mă vezi. Aoleu, mă văd toți acum. Shit. Hei! Măcar am făcut-o pe asta. Oh, cu ta schema. Oh, nu te-am văzut aici. Oh, ce-ai făcut și tu aici? Oh! Asta încearcă o chestie acum cu mine. Gata, băieți. Și acum să rezolvăm și... asta? Cred că s-a blocat Connor puțin. Yeah! Wiu! Acum lucrurile ar trebui să fie... ok. Deci dacă nu mai trage nava totuși. Bum! Oh, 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 ce? Nimeni nu mi-a spus că trebuie să mă cocoți pe astea. A, păi da, stai, mă, puțin, așa. A, să le pun steagurile lor, mă. Am uitat de treaba asta, să înlocuiesc steag. Connor! S-a dat o comandă să te urci, nu să sari în apă. Jesus, ficior. Nu e deloc distractiv când faci figura asta, dău. Ok. Ia să vedem noi cum ne cocuțăm pe col... a, merge mai ușor, așa. Sari? Ai opțiune să sari, dău, știi, gen folosește-o. Așa. Omul ăsta este absolut incredibil. Îi dau comanda să sară. El sare încolo. Fără nicio altă aluzie. Ok.
am uitat puțin de chestiile astea extreme, de enervante. Nu extrem de enervante, dar puțin stresante. Adică ești acolo în ideea ta că te urci și dintr-o dată caracterul tău se gândește, ar fi mai tare dacă m-aș arunca în altă direcție. Doar așa, ca și idee. Oh, dar mă jur că targul ăsta poate fi mai mare de atât? E absolut gigantic, man. Ok, pune și steagul aici. Fuck yeah, America! Zici că e Uniunea Europeană. Whee! Swim back to the shore, let's go. Dar chiar seamănă puțin cu ăsta, cu steagul Uniunii Europene. Acum știu de unde s-au inspirat europenii când a venit vorba de treaba asta. Ură din partea lor. Unde-i șeful de aici? Follow the Patriot. Mamă, frate, cât amăcelul aici, vere. Și ghiși ce? Nu sunt eu cauza. De data asta, desigur. Puteam fi eu, dar... Ghiși ce? Nu. Scuze. Obișnuință. Cred că aia erau de-ai noștri, nu? Parcă aia în albastru sunt de-ai noștri. Ups. Bobo, tocmai a alterat istoria! Acum lucrurile nu o să mai funcționeze așa cum voiai! Oh, no! Cum ar fi? Cum ar fi să-mi fi dat desynchronize acolo? Dar hei, nu e vina mea că au lăsat disponibil opțiunea de a împușca pe cineva fără să pui ținta pe el? Or what they have in material, they lack in conviction and care. But not us. Lasă și mai aproape, lasă și un primul în față. We have discipline. We have order. And most importantly, we have passion. Deci? We believe. So maintain vigilance. Conserve your ammo. Ensure a proper line of sight. And above all else, men, do not fire. Until you see the whites of their eyes. Mamă, ce s-au torpilat tot de acolo. Ce aveți, mă? I'll be damned. You did it. That was quite a speech. Lies, all of it, I'm afraid. Still... Such words have carried us thus far. And what of Pitcairn? E acolo jos, parcă. He's left Boston, as I said he would, and set up camp on Molten Hill. There's no good way to get at him. Not with that maelstrom brewing down below. I suppose you could circle around a bit, and wait for us to thin their ranks. There is no time. I will have to chance a direct approach. That's twice today you proposed the impossible. Huh. I see no other choice. Not because you're mad as a March hare, son. I expect an apology on my return. Calmazate, boss. Cross the battlefield without taking damage. Dar cum să nu, man? Cine mă crezi aici? Ok. Am zis, lasă-mă să ajung aici! Să mă vindec acum. Mi-ar fi plăcut dacă, nu știu, băiatul meu probabil ar fi băgat sprint atunci când mi-am dorit eu să dau sprint. Gen, mergea foarte lipit de chestia aia de perete. Ah, fuck off. Okay.
Hai că de aici nu mai mă văd aia. Da, era o manevră ușoară de a ajunge pe acolo fără să-ți iei damage, dar totuși. Nu am eu treabă cu voi, ia vale de aici. Stăm la discuție atâta. Hai să o luăm pe aici cum ar trebui să o luăm noi de fapt. Air assassinate without being detected. Oh, shoot. Asta e complicată. Dar cred că e realizabilă, într-un fel sau altul. Bine, n-am voie să mor foarte mult, deci ar trebui să mă sui pe copacul din spatele lui? Sau ceva de genul ăsta, nu-mi dau seama exact unde ar trebui să merg. Da, nu o să mă vadă pe acolo. Da, trebuie să ocolesc puțin pe partea asta altă de aici. Oh, vine un grup întreg aici. Oh my god, lol. De ce vine un grup întreg tocmai pe aici? Ai, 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 ai. So, ho, ho, ho. Ha, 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 ha. Nu cred așa ceva. Oh my god, lol. Care copac ar trebui să-mi folosesc? Cred că de ăla de acolo, în spate de tot. Da, pe aici am uitat ăla de acolo din față. Mamă, frate, dar cum vin ăia, mă? Cum se duc ăia? Deci nu cred așa ceva. Lol, vin încoace. Oh shit, vin încoace ăia. Plecați, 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 nu-i nimic aici. Jesus, cum vin ăștia aici, mi-e rău. Duceți-o, duceți-o. Mamă, frate. Oh, e ăsta de aici care nu vrea să plece. Sau... Înțeleg. Încerc să fac măcar o cerință din cele de acolo. Oh, God. Hai să treacă ăsta de aici. Și apoi cred că sunt Gucci. Să trec repede. Nu vrea să... Oh my god, nu vrea să stai invizibil. A mers. A mers. M-am oprit pe calul lui, dar a mers. Ce mizerie, frate. Deci nu pot să cred așa ceva. Why? Why did you do this? To protect Adams and Hancock and those they serve. You meant to kill them. Kill them? Are you mad? I wanted only to Polly. Minte. There was so much to discuss. To explain. You've put an end to that there. If you speak true, then I will carry your last words to them. They must lay down their arms. They must stop this war. Why them and not the Redcoats? Do you not think we ask the same question of the British? These things take time. And it would have succeeded had you let me play my part. Part of the puppeteer. For better we hold the strings than another. No, the strings should be severed. All should be free. And we should live forever on castles in the sky. You wield your blade like a man, but your mouth like a child. Chiar că.
and more will die now. Because of that! Ce drept, da, Connor se comportă ca și ca și un copil. E vorbele lui, nu că se comportamentul lui. What the fuck? De ce? Cred că au fost explodat sau ceva. How dare you sneak up on me like that? Why don't you just go out there and just help this cap retreat? Don't ever do that again, you hear me? God damn it! General Putnam. You live. Yep. The same cannot be said for Pitcairn. Well done, I suppose. But it matters little now. I'm ordering a full retreat. We have lost too many in exchange for too little. If the Tories want this hill so badly, let them have it. Boston is the true prize. We have a bigger problem. Oh, care e? What do you mean? Oh, câte trabuce de-astea mai rău? This can't be right. It says they plan to murder Washington. Ah! Pam pam pam. Ăsta este adevăratul lor scop. Țin minte cât de hardcore a fost treaba asta când am aflat-o prima oară, că mamă, scopul lor final era să-l omoare pe Washington. Mă speria să pot secundă. When money failed them, they took to force. But I have slain Johnson and Pitcairn both, ending their plots. George Washington now rallies the colonists, and their march towards freedom begins in earnest. Little wonder, then, that the Templars now want him dead. Oh. They seek to reshape this land into something cold and ordered, something soulless. And he is an obstacle. I must save him, that his cause can flourish and my people remain safe. But the more I prod, the greater the chance I am discovered. The Templars believe their men lost the revolution. In their eyes, the assassins are gone and scattered, no longer a threat. But I fear they will soon discover the truth. What's that sound? With it, I must tread carefully. How fares the hunt, Connor? There is progress, but I worry it is not enough. You must strike where you need it most. What if you pursued Charles Lee and your father? What then of Paul Revere and the soldiers at Lexington? Soldiers? There were no soldiers in those towns, only men and women who were forced to defend themselves. Is this not why you fight? Pick to protect your people? Your struggle is the colonist's struggle. In helping one, you help the other. Encouraging words from one who thought mine a fool's errand. Make no mistake, I still do, but I can't help but feel some pride in your success. And why should I give you any credit? Dacă nu era el, nu făcea nimic. But first, return the robe and the blade and the darts and all of the years of training and knowledge I have bestowed upon you. Return these, and then your words may have some merit. Da, e prea bulangiu, leacă Connor ăsta, să fiu sincer. Or you could just admit that you are wrong. Oh, child, please, you've killed two men. One more salesman than soldier. You're gonna have to try a lot harder than that to impress me. Is that so, old man? Or perhaps we should step outside. I will gladly demonstrate how easily I could trounce. Connor, this is Benjamin Talmadge. His father was one of us, no need for secrecy. I think he has something he wants to say. Achilles tells me you've uncovered a plot to murder the commander-in-chief. Yes, yep. But I have only false starts and dead ends to show for it. Not anymore, my friend. Thomas Hickey's your man, and I aim to help you catch him. How? I'll explain on the way. You and I are going to New York. Oh!
Damn. Nu știu, mi se pare că Connor că e mult prea... De-aia zic, nu-i foarte maturizat el așa. El e maturizat în sensul că e foarte brutal și e dispus să facă orice să îi oprească pe ăștia, dar nu e maturizat în ideea asta de gândire, gen... Bă, ar trebui totuși să iei lucrurile acă mai în serios aici, nu te du așa, chiorăște, aiurea după cineva, calculează-ți ideile și toate astea înainte să faci vă prostie, știi? Aia zic, asta îi lipsește lui în momentul ăsta, Connor. El e, cred că asta a enervat pe foarte mulți oameni când l-au întâlnit prima oară pe Connor, pentru că era mult prea, cum îi spune, mult prea, cum zic, repezi să facă de toate. Nu, mergem, facem acum. Nu, mergem, omorâm pe ăla acum. Nu. Am omorât doi oameni, deci clar sunt mare șmecher sau ceva. Stai liniștit. Ai omorât doi oameni, da, felicitări, dar sunt mulți alții pe care încă trebuie să-i nenorocim. Așa că, zic, e degeaba. Puteam să mă duc în Homestead să schimb niște costume, dar și așa trebuie să mergem să vedem dacă mai cumpărăm ceva upgrade-uri. Să fiu sincer. Așa că e bine că am venit și aici până la urmă. Ideea că am niște costume de la Uplay Access-ul ăla sau ce-o fie a lor, știți voi? Oh, notoritate level 2, mă speria să pentru secunde că aveam notoritate level 2 și am zis, cum dăm notoritate level 2 în Boston? Dar bine, știu că pe parcursul jocului devine mult mai înțelept și mult mai cumpătat în toate chestiile lui, în toate ideile și acțiunile sale, pentru că asta e la început și, na. E proaspăt, devenit asasin, crede că ce-a făcut el e cel mai bine. Seamnă cu Tasu, să fiu sincer. Chiar seamnă cu Tasu la fază de genul ăsta. Scuze-mă puțin. Ia, hai să dăm în magazinul ăsta, boys. Să hai să dăm costumele alea de le-am luat eu. Asta ce e? Ledgerul ăsta. Counting book. Oh, crafting, stockpile. Crafting. Putem cumpăra mai mult oak de ăsta. Max, confirm, ok. Cumpărăm și de astea, că tot le avem aici, nu știu la ce le folosim, dar să zicem. Apoi, trading. Ok. Land convoy, select convoy-ul 1. Ok. Convoy-ul 2. Și send convoy, confirm. Ok, super, mai facem și noi ceva bani. Profit 18 lire. Ok, mister. Hai să-mi ceai tu de vânzare pe aici și asta v-am promis că facem de individul anterior. Normal weapon, ia să zicem ce avem arme normale. Stai alea că mai bună, speed-ul alea că mai rău. M-am 8 la 4, să scădem așa grav, parcă n-aș scădea. Ce drept e destul de slăbuț momentan, inventarul de arme, da. Ok, destul de slăbuț, blunt weapon-uri, să ziceți bâte, nu? Avem singura bâtă wood în stick-ul ăsta. Da, în comparație cu ce am, damage-ul e doar mare, dar n-ai zis nimic special. Small weapons. Tomahawk ăsta. Ăsta e slăbuț. Stone dagger. Nu, dirk. Scăzut damage-ul la 1, dar crește speed-ul, deci e foarte, foarte eficient pe treaba asta. Îți ții minte că n-am cumpărat nicio armă, când am jucat inițial jocul? Asta că e two-handed axe-ul ăla sau ceva? Nu cred că ți-o locuiește Tomahawk-ul. Firearms, avem ceva mai bun? Ok. Nu, îmi trebuie ăsta, da. Să cumpărăm ăsta. Yep. E bun din toate punctele de vedere, adică am zis că e plus. Ok, sper că e echipat acum. Consumabile. Săgeți avem. Ok, cred că aveam doar o săgeată în minus. Și gloanțe să avem. Prea folosim de toate de aici, așa că e ok. Outfit-uri, aici vreau să ajung în punctul ăsta. Boston outfit, Jamestown outfit. Să arată binișor. Castle. Să arată drăguț. L-aș lua pe ăsta, sincer, e 3000 totuși. Captain of the Aquila. Oh god. Traditional assassin. Animal spirit. Edward Kenway, să luăm pe al lui Edward Kenway, zic eu, Alexios. Hai să luăm pe Alexios să vedem ce-o fi. Ezden, s-a pus costumul sau sal? Vai cât de dubios arată, nu pot să cred. Jesus.
Bine, o să folosim probabil în episodul următor mai mult cei drept, pentru că acum o să ne cam oprim cu ăsta. Dar vai cât de acord arată! O să folosim o tură să vedem cum e, cum se potrivește cu fundalul și toate alea. Și pare că e kill, doamne. Oh, dar chiar, e turtește părul complet. E guțu. Da. Mai bun, cam asta ar trebui acest video din Assassin's Creed 3 Remastered. Sper că v-a plăcut, iar dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe, share și comment și ne-am simt data viitoare. Pa, pa!